devenim tată atunci când se naște copilul, ci devenim tată atunci când îl ținem în brațe pentru prima dată, când inima lui bate la unison cu inima noastră. E trist că trebuie tații să absenteze de la nașterea copiilor lor. De ce un tată român din Spania își ajută mama în travaliu? De ce un tată român din Franța își prinde copilul la naștere, iar tatăl român din România, De ce? în detrimentul cui este ca tatăl, protectorul mamei și al puiului de om, să lipsească? Atunci când un tată participă la nașterea copilului lui, el se îndrăgostește nu de soția lui, ci de mama copilului lui, o altă persoană. Nu e așa că devenim o altă persoană după ce naștem? Înainte să iau pe copiii mei, eram despre a avea, să am vacanțe, să am carieră, să am mașină. Acum sunt despre a fi, să fiu răbdătoare, să fiu bună, să fiu tolerantă.